care este cel mai mare sprijin al tău? Avem plâns în direct. Cuplu studiază la universitate din Marea Britanie sau în afara Londrei. Fac naveta până în Londra, studiază 2 zile pe săptămână și iau finanțare pentru întreținere de 30.000 de lire pe an. Am vorbit de toate astea, dar totuși ai momente în care crezi că nu faci față? Bună și bine v-am găsit la al 3-lea episod al podcastului Agenției Concreted Education. Eu sunt Mihaela Popica și nu uitați, acesta este primul podcast făcut de către o agenție de recrutare studenți din Marea Britanie. Invitata din acest podcast este demnă de admirație. Ea este o mamă care le face pe toate. Se ocupă de copii, studiază la universitate în Marea Britanie, se ocupă cu drag de toată familia, are timp pentru ea, pentru activități extrașcolare împreună cu familia ei și are timp și de sală. Dar nu vreau să spun mai multe, o să o las pe ea să ne povestească puțin despre ea și totodată să ne spună cine este și de unde vine. Bună și bine te-am găsit la podcastul nostru. Mulțumesc frumos pentru invitație. În primul rând vreau să vă felicit pentru tot ceea ce ați realizat, este foarte frumos. Felicitări și mult succes mai departe. Mulțumim. Am avut norocul să asistăm la evoluția fiecăreia, eu la evoluția ei și ea la a mea și de asta există și această apreciere. Da, așa este. Bun, hai să trecem mai departe, să ne spui ceva despre tine. De unde ești? Cum te numești? Când ai venit în Marea Britanie? Am venit în Marea Britanie în 2015. Am călcat pe urmele soțului. Ok. Deci el a venit primul. Da. Ok. Sunt căsătorită, suntem căsătoriți. Avem 2 copii. O fetiță de 8 ani face imediat și un băiețel de 3 ani jumate. Studiez, mergem la facultate, suntem în al 2-lea an, mergem împreună și ca pasiuni am sportul. Bun, o să ajungem la toate și o să abordăm fiecare subiect pe rând. Discuția noastră de astăzi, ceea ce aș vrea eu să evidențiem pentru toate mămicile din UK, pentru că, după cum știi, și tu ești activă în grupurile de Facebook și așa mai departe și vezi diferite discuții și subiecte și aș vrea ca atenția noastră să fie pe acest subiect și cum tu, Cătălina, reușești să le faci pe toate, să te ocupi de copii, să ai timp pentru tine, să te duci la sală, să te duci în vacanțe și așa mai departe și la universitate, că asta este cel mai important, 2 zile pe săptămână la universitate. Cam asta aș vrea să vorbim astăzi și pe lângă asta vreau să vorbim și despre planurile tale de viitor și ce ai vrea să faci, dacă ai niște proiecte în minte, da? Da, ok. Haideți să începem prin a-ți spune povestea. Cum ai venit în Marea Britanie, cum te-ai decis? Știu că ai zis că ai venit după soț, dar cum s-a luat această decizie? Când am venit, decizia am luat-o de comun acord. Am venit în 2015 și ca orice român venit în Marea Britanie, am început să lucrăm în depozit. Acum suntem ok, ne-am schimbat cumva joburile între timp și ne-am gândit pe parcurs să aplicăm la universitate. Bun, dar decizia asta când ați luat-o? Ați venit în 2015, ai spus. Sunt 9 ani. 9 ani în care cu siguranță v-ați schimbat foarte, foarte mult. Da. Ați început să munciți la depozit. Întrebarea mea, știind cum sunteți voi acum, aveați timp de voi și de pasiunile voastre sau era doar muncă? Nu, era doar muncă și atât. Nimic altceva nu făceam. Nu ieșeați, nu călătoreați? Nu. Se mai întâmpla să ieșim poate în zilele libere, dar mai greuț. Mi-ai spus că ai 2 copii. Ai venit acum 9 ani în Marea Britanie, fetița face 8 ani. Înseamnă că ai născut-o aici și ai crescut copila și aici. Cum vezi sistemul din Marea Britanie față de cel din România? Pentru că am văzut, sunt foarte multe ipoteze, contradicții, de exemplu, maternity leave. În România ai 2 ani, aici ai mai puțin, în România ești plătită nu știu cât la sută din salariu. Cum ai văzut tu asta? Ce crezi despre asta? Pot să fac și o comparație, pentru că pe fata am născut-o aici, iar pe băiețel în România.
și pot face comparația asta. Mi-a plăcut mai mult sistemul de aici, ci tot ce înseamnă nașterea, experiența pe care am avut-o aici față de cea din România. Să înțeleg că experiența nașterii aici, Da. în Marea Britanie, este Da. mult mai Da. bună și frumoasă decât în România. De ce? Se leagă o altfel de conexiune cu copilul, pentru că, după cum bine știm, în România naști și ți-l duce la un alt salon, la incubator sau, mă rog, într-o sală unde stau bebelușii, nu știu cum se numește exact, și mergi sau ți-l aduce doar la program. Nu. Aici ai născut copilul și ți-l pune pe piept. În Și așa rămâi cu el. Deci în România naști și îți ia copilul direct? Da? Și pe cel mic l-am născut și în perioada COVID-ului și a trebuit Mai să rău. aștept foarte multe ore până a venit rezultatul de la test. Au verificat bebelușul dacă are COVID? Da, și pe mine. Și gândește că am născut durerile nașterii. Atunci nu prea ai timp să stai să-l vezi cum arată, nici nu știam cum arată. A trebuit să aștept câteva ore bune până să-l văd. Bun. Asta nu... Cred că este traumatizant pentru orice mamă Foarte. și așa treci prin durerile nașterii Da. atâtea ore și după copilul să-ți fie luat. Da, nu știu ce să zic despre asta pentru că nu am copii și nici nu-mi doresc, dar cu siguranță este greu și apreciez toate mamele și pe tine. Mai ales că ai trecut prin 2 nașteri. Da, ambele naturale. Ok, asta da. Acum nu, toate că e naturală, că e cezariană. Cred că durerile normal, și recuperarea este grea, aceeași. Nu Așa am este. multe cunoștințe despre asta, pentru că mereu când fac research mă opresc. Văd foarte multe cazuri și nu vreau. Între timp ai zis că l-ai născut pe băiat în România, da? Să înțeleg că ați plecat în România, v-ați mutat, ați încercat. Ce ați făcut? Da, am încercat. Nu a fost perioada asta cu nașterea, perioada în care am încercat ceva în România. A fost puțin mai înainte. Am încercat să facem ceva în România. Ne-am întors de vreo 2-3 ori, nu mai mi-aduc bine aminte. Și de fiecare dată ne-am reîntors. Pentru că nu ne-am mai regăsit acolo în cam tot ce înseamnă mentalitate, în afara faptului că avem familia și prieteni acolo, altceva nu ne ține. Ce părere ai despre mentalitatea din România, dacă tot ai menționat, mentalitatea oamenilor din România și a celor de aici? Și acum hai să ne gândim din perspectiva asta, că și noi tot din România am plecat. Aici ce se întâmplă pe parcurs de te schimbi? Pentru că, probabil, în trecut, înainte să venim în Marea Britanie, și noi am fost ca ei și am avut aceeași mentalitate. Ce crezi tu că se întâmplă pe parcurs? Aș putea zice evoluție. Faptul că cunoști diferite persoane în anumite cercuri. Faptul că studiezi. Faptul că faci ceva ce-ți place. Asta te face să te învârți în alt cerc. Da, evoluția. Asta ar spune. Da, plus că sunt foarte multe culturi diferite, oameni diferiți, ceea Da. ce te face să vezi Exact. viața prin mai multe perspective, nu doar cea din România. Mai mulți ochi. Exact. Da. Dar cum a fost acomodarea ta aici? E greu. Greu? Da. A fost greu. Dar acum nu m-aș mai vedea în România, cel puțin momentan. Nu știu ce o să fie peste 2, 3, 5, 10 ani. Chiar săptămâna trecută am fost în România, am fost la o nuntă. Am stat 3 zile. Asta bani la anunți? Am dat. Nu dăm bani la anunți. Și mi-a fost foarte greu. Am rămas șocată, aș putea spune. De ce? De prețurile din România. Da. Am intrat la supermarket și nu am vrut să cumpăr nimic. Și nu pentru că nu aș avea bani sau că nu mi-aș permite, dar absolut totul mi s-a părut foarte scump, comparând
aceleași produse pe care eu le cumpăr aici, exagerat. Știu, am fost și noi în România, cred că în ianuarie, nu mai țin minte, dar totul este dublu, dacă nu triplu. Da. O periuță de dinți, doamnelor și domnilor, 45 de lei. Da. Dar acum, tu având 2 copii, dacă ei te-ar întreba sau ar spune, mami, vrem în România, te-ai muta? Nu aș spune. De ce? Pentru că am avut acum ceva timp o discuție cu fetița, că ea este mai mare și ne putem înțelege cu ea, în care i-am propus să ne întoarcem în România. Și nu este de acord. A spus că pentru ea asta este țara ei, ea aici e născută, aici e crescută. Nici măcar nu vrea să ne lase să ne mutăm din zona în care stăm, pentru că am dorit să ne mutăm într-o altă zonă. Și nu vrea. Că implicit trebuie să schimbe școala. Da. Și nu... Și-a făcut prieteni. Da, și-a făcut prieteni, este foarte populară la școala la care este și nu. Deci clar, nu. Cel mic este aici de la... Am fost în România, am născut, anumite probleme de sănătate și am decis să merg acolo. Pentru că și am pe cineva la spital acolo, pe soacra mea lucrează la spital. Și m-am simțit mai sigură. Da. Și ne-am întors aici, el avea o lună, deci este născut aici. Dar sunt foarte, foarte mulți părinți care și-au copiii de la școală și îi mută din România în Anglia, din Anglia în România sau din Anglia îi duc în România, din România îi duc în altă țară. Ce părere ai tu despre asta și faptul că până la urmă, chiar dacă este copil, își formează o rutină și un caracter de mic și tu schimbându-l dintr-o parte în alta, el se pierde pe drum. Ce părere ai tu despre asta? Așa este. Se pierde și poate deveni dificil pentru ei, pentru că noi am încercat, am mers în România, am luat-o și pe cea mică, tot timpul a fost după noi, nu am rămas. Și să știi că acum, când am avut acea discuție, ne-a spus, cumva ne-a strigat, că pe mine m-ați tot plimbat de colo-colo. Da, chiar dacă ei sunt mici, spui că, hai mă, că lasă copilul mic și nu știe el, se adaptează. Într-adevăr se adaptează, dar mai târziu o simte. Sau mai sunt părinți care spun, lasă că tot ce este important este să fiu eu acolo. Da? Că dacă eu sunt, atunci el nu are treabă. Dar este afectat, pe parcurs. Este afectat. La fel și părinții care spun, dar n-ai de ce să-ți duci copilul în vacanță până la 4-5 ani, că el nu ține minte nimic. Da. Bun. Am menționat la început că te ocupi de foarte multe lucruri. Și universitate, copii, soț, casă, activități extra cu cei mici, sală. Ai grijă de tine în acest timp. Cum arată o zi de-a ta? De dimineață până seara, de când te trezești până când te pui la somn? Aglomerată. Ai timp de toate? Mai sincer, aș vrea să fie un pic mai lungă ziua. Că nu prea... E foarte aglomerată, e încărcată, dar totul ține de organizare. Ne organizăm și reușim să le ducem la bun sfârșit pe toate. Deci, organizarea și disciplina. Da. Cam asta ar fi la bază. Da. La ce oră vă treziți? La 5:40 dimineața. Ideea este că atunci mă pun la somn. Da? Mă trezesc la 8. Ideea este că, de asta spun că a devenit un pic aglomerată și agitată viața noastră, pentru că soțul meu și-a schimbat locul de muncă. Momentan avem doar o mașină și mă trezesc la 5:40 să-l duc pe el la lucru și să mă întorc înapoi acasă. La 7 trezesc copiii, îi pregătesc de școală, grădiniță, le dau să mănânce, îi duc la școală, la grădini, revin acasă, mănânc și o iau din loc. Mă duc la sală,
de la sală direct, poate mai fac ceva cumpărături între timp, merg, iau copilul, cel mic, La ce oră termină? la 2, la 2 și soțul, ne așteaptă un 10 minute până ajungem, îl iau pe el, îi aduc acasă și la 3 merg după fată. Și poate îi spune că, ok, după 3 sunteți cu toții acasă, Da. e ceva mai ușor. Dar nu. Pentru că nu prea stăm într-un loc, că, ca toți copiii, își cer, dăm, făm, punem să mănânc. Du-mă în parc, vreau acolo. Da, du-mă în parc, avem cumva noroc că parcul este peste stradă de casa noastră și atunci e mai ușor. Dar tu te duci la sală. Haideți să vedem cum ai început această pasiune. De unde, cum și să ne povestești puțin evoluția ta. Pentru că știu că în trecut, ca fiecare mamă care a dat naștere și așa mai departe, ai rămas cu puține kilograme în plus. De acolo, cum a fost? Care a fost motivația? Ai spus că am această pasiune, nu a început ca o pasiune, a devenit o pasiune, pentru că mi-aduc aminte acum câțiva ani, nu mă duceai la sală în niciun fel. Eu. Da. Și nu este nici măcar motivație la mijloc, este vorba doar de disciplină și să rămâi constant în ceea ce faci, pentru că motivația vine și la fel de repede pleacă. Pofta vine mâncând. Exact. Am început din dorința de a slăbi după cele 10-13 kg acumulate în sarcină. Nu zice că au fost chiar foarte multe, dar se vedeau. Câte kilograme aveai? Câte ai câștigat pe parcurs? Este un câștig, doamnelor și domnilor. Așa, și câte kilograme ai rămas după naștere? Ca să vedem evoluția. Și de unde ai început sportul și unde ai ajuns până acum? Am plecat de la un 58-60 de kilograme și am ajuns undeva la 70 și un pic. Deci de la 72-73 am început să slăbesc. Și ai făcut asta din dorința de a slăbi, nu? Da. Dar totuși a fost un moment în care te-ai decis. Nu este o problemă sau nu mă simt bine în pielea mea? Haide să atingem acel subiect. Da, a fost un moment când au fost mai multe încercări și totodată au fost și eșuate unele, majoritatea dintre ele, până la ultima. Până când am găsit o conexiune cu o anumită antrenoare cu care lucrez și în prezent. Momentul când mi-am pus în plan că vreau să fac asta și să o fac mai bine decât am făcut-o până atunci. De-aia au și eșuat toate încercările mele. A fost atunci când m-am uitat în oglindă și parcă am văzut altceva rău. Altceva rău. Nu mi-a plăcut ce am văzut și am spus că, eu nu sunt așa. Eu mă știu pe mine cum sunt și ce pot să fac. Îmi doresc să fiu din nou eu cea care eram. Practic voiai să fii cea dinainte de nașteri. Da. Bun. Și da, pot înțelege că e greu cumva la început. De asta și probabil multe femei, mame, se complac în situația asta de a rămâne cumva cu kilogramele acumulate pe perioada sarcinii, dar nu este de ajuns să te plângi, ceea ce trebuie să te ridici și să treci la treabă. Pentru că asta am făcut și eu și pare că am reușit un pic. Da, ai reușit. Și ce o să facem noi? O să punem niște videouri și niște poze cu tine, da? Okay. Că are foarte multe. Dacă o căutați pe Instagram, are foarte multe. Înainte și după. Da? Și o să le postăm și noi aici, să vadă toată lumea evoluția ta. Și faptul că ești de admirat, practic ai 2 copii. Mulțumesc. Și faci atâtea. Și cum ai spus și tu, sunt foarte multe mame care după naștere rămân cu câteva kilograme în plus, dar nu iau acțiune. Sau iau, dar mediul nu le ajută, pentru că probabil
au depresie după naștere sau nu au susținere din partea celor din jur, puțin ajutor și așa mai departe. Dar la tine chiar este de admirat faptul că poți să le faci pe toate, să te ocupi de toate. Am vorbit de toate astea, dar totuși ai momente în care crezi că nu faci față? Da. Și cum le gestionezi? Foarte multe. Și cum le gestionezi? Mă organizez foarte bine. Cred că asta mă ajută. Cred că este și zodia, sunt zodia Fecioară. Și mă organizez foarte bine. Îmi place să am totul scris. Când cumva mă dau peste cap, îmi place să-mi notez. Am de făcut asta, asta și asta, ok, de unde încep? Organizarea e punctul cheie, aș zice. Într-adevăr, organizarea este punctul cheie pentru absolut tot și nu numai în fitness și în viață și așa mai departe. Hai să vorbim puțin despre, sală, fitness, pasiunea asta și dacă ai ceva planuri de viitor. Și, de fapt, ce obiective de viitor ai în legătură cu fitness-ul? Da, acum a devenit o pasiune. La fel cum am mai spus înainte, am început din dorința de a slăbi și între timp a devenit pasiune. Nu mă văd făcând altceva. Merg de 5-6 ori pe săptămână la sală. A 6-a zi e bonus, așa îmi place să-i spun. Am grijă la alimentație, atât pentru mine cât și pentru soțul meu și pentru copii. Am adaptat cu toții un stil de viață sănătos, nu doar eu. Și devenim pasiune între timp. Mă gândesc ca pe viitor să fac mai mult din asta și poate să-mi fac cursul de PT. Personal trainer, da. Și de când urmăresc câteva fete pe Instagram care participă la concursuri, m-am gândit că mi-ar plăcea și mie să fiu acolo, pe scenă. Și mă gândesc să fac și eu acest pas. Cu toate că acolo îți trebuie foarte multă ambiție și muncă. Pentru că cumva se schimbă într-un stil de viață sănătos, ce am acum, într-unul strict. Drastic. Drastic. O să mai mănânci tu, nu știu, cheesecake, dietetic și asta, Nu. Este de admirat, dar totuși tu în prezent ai un job online. O să renunți la jobul ăsta? Scuze, voiai să spui ceva, dar acum te întrerup pentru că foarte multe mămici de acasă o să zică, păi stai puțin că nu muncește. Nu muncește, soțul termină la 2, normal că are timp să facă sală, are timp de ea, are timp să facă mâncare sănătoasă și așa mai departe, dar nu. Studiază 2 zile pe săptămână, are copii full-time cu ea, soțul este la muncă, trebuie să aibă grijă și de jobul ei online, are și job online, deci le face pe toate. Și nu există, nu se poate. Da? Trebuia să subliniem asta, pentru că știi tu, cu siguranță o să spună dar nu muncește. Dar în același timp, sunt femei care nu muncesc absolut deloc, nu fac nimic, stau doar acasă cu copiilor. Și nu fac toate astea. Nu zic că este ușor, este cel mai greu job din lume, dar voiam să subliniez faptul că se poate. Se poate să stai acasă, să ai grijă doar de copii și să ți se pară că este foarte, foarte multă muncă și să fie, și să mai fii și pe partea cealaltă, cum ești tu, în care le faci pe toate. Să faci ce-ți place. Da, să le faci pe toate și trebuie să-ți găsești ceva pentru tine. Pentru că eu am fost în situația în care doar stăteam acasă, viața mea se învățea în jurul copiilor, a rutinei casnice și nu e ușor. Și nu e ușor nici să ieși de acolo și să începi să faci ceva pentru tine. Totodată este și depresiv. Dar, da, se poate. Și ai spus de job.
Da, dacă nu ai un job să te îmbraci și să ieși din casă, aia nu înseamnă că nu muncești. Da. O avem și pe soacra mea, da? La fel spune, ne vede că muncim pe calculator și zice, mamă, dar asta nu e loc de muncă. Da, și sunt foarte mulți oameni care spun că nu se poate, dar le faci pe toate, muncești. Totuși, care este cel mai mare sprijin al tău? Soțul meu. Plânge. Avem plâns în direct. Da. Scuze. Mă emoționez. Te-ai emoționat. Nu voiam să facem asta, dar oricum, știind că este sprijinul tău cel mai mare și că te susține și faceți absolut tot împreună. Diferența este că el iese din casă, se ducă la job și tu stai acasă, dar le faceți pe toate împreună. Da. Și într-adevăr este foarte important să ai un partener care te ajută și te susține. De asta sunt, după cum menționam mai devreme, vedem pe grupurile de Facebook, sunt atât de multe cazuri în care soțiile postează că nu au sprijin, că vor să se despartă, dar nu au bani, sunt independente, le este frică că o să le se ia și așa copii. se complac în situația de... Din păcate, da. Dar puteți să le faceți pe toate chiar și singure, să știți. Aveți nevoie doar de, nu știu, un moment în care să luați decizia. Clar, am plecat de aici, cu siguranță o să mă descurc. Pentru că consider că ăsta e cel mai greu moment, să iei decizia. Asta e cea mai grea parte. După te descurci. Dar faptul că tu ai un soț care te sprijină și te susține este de admirat. Nu aș fi reușit fără el. Zic să schimbăm puțin subiectul, să ne păstrăm hidratați, da? Să zic așa. Hai să trecem la partea de studiu, că oricum acesta este un podcast educațional făcut de către o agenție de recrutare studenți. Hai să vorbim despre călătoria asta academică, cum a început, cum v-ați hotărât, voi doi studiind împreună. Da. Și făcând naveta împreună. Inițial, eu am tot insistat la soțul meu să se înscrie el. Așa a și făcut. La insistențele mele. S-a înscris cu o anume agenție, nu mai mi-aduc aminte exact cum se numește, dar nu s-a ținut. Cred că nu l-a ajutat într-un fel, nu s-a simțit susținut. Nu știu exact ce s-a întâmplat, de ce prima dată nu a mers, iar a doua oară a mers. După cât timp a renunțat? Nu, după foarte mult timp. Imediat, nu? Mi-aduc aminte că era ceva foarte scurt, că nu luase banii de la finanțare. Nu, n-a apucat. N-a apucat până acolo. Și apoi asta devine amuzant. Reclamă în direct. Te-am găsit pe TikTok. Mihaela Popica pe TikTok. Și zic, dar văd, asta e mișto, mă. Și frumoasă e așa. E să încerc eu să-l înscriu pe soțul meu la facultate. Sincer, spre rușinea mea, am uitat unde m-a contactat. Am uitat. Te-ai pe cap, înțelegem. Cred că ți-am scris pe Instagram. Apoi că pe TikTok nu mergea să trimiți mesaje atunci. Eu mi-aduc aminte doar discuțiile de pe WhatsApp, sincer. Probabil am făcut schimb de numere, ceva. Probabil. Da, sigur. Ți-am scris în ideea că voiam să-l înscriu pe soțul meu. Vroia să se înscrie, nu voiam să-l înscriu eu. Să se reînscrie, da? Da, să se reînscrie. Și tu ai fost cu ideea și cu propunerea de a ne înscrie amândoi și cumva ne-ai împins așa de la spate. Dar hai, înscrieți-vă amândoi. Cum facem un agent de altfel? Hai, veniți împreună în Londra, că eu oricum locuiesc la o oră jumătate de Londra și fac naveta împreună. Facem naveta, da. Și am zis că este mult mai bine să se gândească foarte bine să ia această decizie și să vină împreună. Să facă naveta împreună. Pentru că pe viitor, dacă s-ar fi gândit să studieze și ea, să înceapă el acum după începea și ea, cu siguranță aveați program diferit. Nu mai aveam același program, sigur. Și atunci ne-am înscris amândoi.
Am venit, am dat testele și toată admiterea, ceea ce se dă împreună. A fost totul... Cum a fost admiterea pentru voi? Pentru mine, pentru soțul meu a fost foarte easy. Și pentru mine a fost ușor, doar că eu sunt genul care se stresează puțin înainte. Nevorbind engleza lui, el vorbește foarte bine engleză, dar cumva cu toată susținerea agenției, nu vreau să fac niciun fel de, nu știu, reclamă sau să creadă lumea că e doar reclamă, dar efectiv ne-ai susținut, ne-ai învățat, exact ăsta este cuvântul potrivit, ne-ai învățat ca pe cum îi înveț eu pe copiii mei. Dacă vă întreabă asta, cum răspundeți? Așa, nu e bine, haideți, încercăm așa. Exact. Și așa ne-am hotărât să... Așa ne-ai convins să ne scriem împreună. Și, sincer, am luat cea mai bună decizie. Împreună, toți trei. Mă bucur că pur și simplu ați făcut asta și că, uite, am ajuns acum după 2 ani, terminați 2 ani și o să aveți diplomă de 2 ani, Higher National Diploma. Dar în acești 2 ani, ok, trecem de admitere, ați trecut. Cu finanțarea, mi-aduc aminte că a fost totul... A fost ok. A fost un caz oricum. A fost ceva acolo. Că lucrai self-employed. Da. Dar a fost în regulă. Am trecut copiii în aplicație, ați primit amândoi finanțare. Acum, totuși sunt 2 ani în care voi faceți naveta. Cum vă descurcați? Că sunt 2 zile pe săptămână. Da. Păi, ne descurcăm ok pentru că profesorii sunt foarte înțelegători. Le-am explicat că... Ok, la început am avut o bună, pentru că era programul un pic mai, nu aș spune chiar încărcat, dar trebuia să lipsim cumva prea mult de acasă. Da. Și am avut o bună, dar o foarte scurtă perioadă de timp. Apoi, cumva, ni s-a schimbat orarul și profesorii ne-au înțeles că trebuie să plecăm mai repede de la facultate pentru că trebuie să luăm copiii de la grădiniță și de la școală. Și asta ne-a ajutat foarte mult. Pentru că altfel trebuia din nou să plătim bonă, ore pierdute pe drum, implicit pierdeam și orele în care mai bine stăteam cu copiii. Bun, deci este foarte important ca să ai susținere la universitatea la care te duci și să ai un colectiv, nu știu, profesorii să fie înțelegători, colegii la fel, să nu zică da, dar vreau și eu să mă duc mai devreme, că dacă ea pleacă, eu n-am copii. De ce nu? Da, discriminare. Da, de asta este important să te duci la o instituție bună. Ei studiază la University of Sunderland, au aplicat la un curs de 2 ani. În acești 2 ani ați întâmpinat ceva dificultăți la examene, că ne-ai zis, pentru soțul tău admiterea a fost foarte ușoară, dar tu aveai ceva dubii. Cum v-ați descurcat după? Cum toată comunicarea asta dintre voi, profesori, se fac prezentări în clasă, nu? Lucrați în echipă, cum a fost? Pentru el a fost ok. Și pentru mine, rezultatul final a fost foarte bun. Dar a trebuit eu să mă agit un pic la început, pentru că nu sunt eu dacă nu mă agit. Dar, nu, da, am avut prezentări în fața clasei. A fost ok. Profesorii chiar sunt. Eu cel puțin am avut noroc cu ei că m-au înțeles că sunt foarte emotivă și nu faptul că nu vorbesc engleză la perfecție mă face să fiu așa sunt. Da. Și atunci m-au înțeles că, ok, e ea mai emotivă, hai să o facem cumva. M-au făcut să trec mai ușor peste, da. Colegii, foarte ok, n-am avut niciodată, ne înțelegem foarte bine. Dar
Care a fost cea mai mare dificultate pentru voi, atât pentru tine cât și pentru soțul tău? Faptul că faceți naveta de 2 ori pe săptămână, o oră jumate până aici, o oră jumate până acolo înapoi. Aș putea zice că asta, să zic că e cea mai mare dificultate, dar e ok, nu ne place să mai petrecem timpul și noi doi. 3 ore pe drum, mai discutăm și noi, mai vorbim. Mai beți o cafea? Mai bem o cafea. Și faptul că am decis să ne înscriem amândoi la facultate. Totodată am primit și finanțarea, ceea ce una dintre cele mai bune decizii luate. Pentru că, de ce n-aș recunoaște, ne-a ajutat foarte mult și încă ne ajută foarte mult. Pentru că e clar că cu 2 joburi full-time nu ai mai avea chiar atâta flexibilitate să mai faci și altceva pe lângă. Casă, copii, fel de activități, să-ți faci ce-ți place. Vacanțe. Sincer, nu prea avem timp așa să mergem în vacanțe. Facem cam 1-2, poate, pe an. Și, da, aplicând de finanțare, cred că luăm undeva eu iau undeva la 14.000 și un pic și soțul meu undeva la 16.000, că avem și copiii trecuți în aplicația lui, cred. Nu știu, tu știi mai bine aceste detalii. Deci, nu mă bag unde nu știu. Cuplu studiază la universitate din Marea Britanie, stau în afara Londrei, fac naveta până în Londra, studiază 2 zile pe săptămână și iau finanțare pentru întreținere de 30.000 de lire pe an. Este foarte mult. Și am băgat copiii în ambele aplicații, dar bănuții se duc către el. El primește bănuții pentru copii. Cred că ea are undeva la 30 de lire. Da, dar e bine. Plus că se adaugă atât de mult, pentru că au și transportul. Fiind de la o oră jumătate distanță, atunci se mai adaugă ceva, dar... Acum, sincer, cam ce joburi ar trebui să ai să iei atâția bani? Și nu se compară, dacă te duci la job, stai acolo. Aici mergi 2 zile, câteva ore, te duci frumos, îmbrăcat frumos, aranjată, machiată. Acum nu este atât de ușor. Trebuie să subliniez. Și în partea academică, toată lumea o să creadă că te duci pentru bani sau că doar asta se întâmplă. Dar trebuie dacă să te duce doar pentru bani, ar fi clar că nu ai trece examenele sau... Asta din prima, știi? Da. Ne batem un pic capul, ce-i drept, făcând proiectele. Nu e chiar foarte simplu, dar acum să nu crede lumea că este chiar ușor, pentru că nu este. Avem prezentări pe care le susținem în fața profesorilor, a colegilor. Nu este chiar atât de simplu. Dar, dacă faci ceea ce îți place, nu ai cum să nu reușești. Plus că te ajută pe viitor această diplomă. Da, mai ales că tu studiezi la University of Sunderland, care este în top 50 universități, mai bine de atât, nu știu. Foarte norocoasă. Dacă ați fi nimerit. Și până la urmă se observă faptul că studiezi la o universitate de top, de asta și profesorii sunt mai înțelegători și așa mai departe. Și acum vorbesc din experiența mea de student advisor. Sunt, într-adevăr, instituții care nu sunt la acest nivel și sunt foarte stricți. Foarte stricți cu studenții, dar fix din motivul acesta, pentru că nu au încredere că studenții se duc acolo pentru a studia și nu pentru bani. Și de aici vine și strictețea profesorilor și a colegiului sau universității în sine, cu prezența și așa mai departe. Dar universitățile astea foarte bune de top au încredere, profesorii sunt acolo doar ca să vă învețe, nu se gândesc nicio secundă că stai puțin, poate studentul X a venit pentru bani sau... Și atitudinea, și atitudinea colectivului de studenți contează foarte mult, pentru că până la urmă ce transmiți mai departe profesorului la ore, cu siguranță o să trateze și el ca atare.
Să revin puțin la finanțare. Am tot văzut și pe grupurile de mămici, acolo mai activez, că se spune foarte mult că, păi, da, decât să mă duc la facultate, nu mai bine mă duc eu și lucrez în weekend. Sau, mă rog, mămicile, soțul meu lucrează în weekend. Sau să-mi iau, mamele spun, mai bine mi-au eu un job de seară. Da. Da. Păi, ok, îți iei și un job de seară și te duci și lucrezi și în weekend, dar tot nu ajungi să faci banii aia. Acum să fim sinceri. Mai ales, și da, scuze. Plus de asta, de ce ai vrea să pleci de lângă copiii tăi atâta timp, să pleci noaptea? Stres continuu. Da. Mai ales ca mamă, dacă ți iei job de noapte, te gândești că tu nu ai job de noapte și dormi ziua, că ai schimbul 1, schimbul 2, schimbul 3, toate schimburile. Nu ai. Da. De asta cel mai bine ar fi să se organizeze puțin. Știu și problema asta, fiind în domeniu, știu problema pe care ai avut-o și tu de altfel la început. Dar dacă noi plecăm copiii, ce fac? Da. N-are cine să ia de la școală, implicit grădiniță. Da. Nu am timp. Dar 2 zile pe săptămână, dacă e o bună... Găsești soluții, se găsesc, trebuie doar să lucrezi un pic la ele. Dar plus că și finanțarea ți oferă Childcare Grant, care să-ți plătească grădinița sau activități extrașcolare, bonus și așa mai departe. Bun, ok, mai intervine la mame și partea de încredere, că nu pot să aduc un străin în casă, dar la un moment dat tu trebuie să le dați drumul. Că e de vreme, că e mai din păcate. Da. Dar, într-adevăr, este dificil, dar organizarea contează. Și nu organizarea, pe cât susținerea partenerului. Și uite, hai să abordăm subiectul acesta, pentru că eu nu știu, nu am copii și așa mai departe, dar tu având copii. Întâlnesc, cred că de minim 5 ori pe săptămână situația aceasta și numai eu și toată agenția, toți agenții. Vorbim cu soția, este de acord, își dorește să se înscrie la universitate, pentru că da, sunt foarte multe persoane care spun mă simt inutil stând acasă, având grijă de copii, e un job foarte greu, mai ales dacă aveți copii mici și așa mai departe. Știu ce vrei să spui deja și... Este un job foarte greu, dar totuși sunt soții care ajung acasă de la muncă și spun tu ai stat acasă toată ziua, eu aduc banii în casă, tu nu faci absolut nimic. Iar ele spun mă simt inutil, useless, vreau și eu să aduc un bănuț în casă, plus că nu am bani de absolut nimic și trebuie să-i cer lui pentru absolut orice. Și atunci intervine el. Dar eu muncesc din greu pentru banii ăștia, deși, credeți-mă, am auzit eu foarte mulți bărbați, tați, care spun, eu mă relaxez la muncă. Da, inclusiv la mine în familie, a venit acasă și a zis, dar eu mă relaxez la muncă. Ea având 2 copii mici acasă, 2 sub 2 ani. Da. Așa, vorbim cu studenta, zice, da, vreau să încerc la universitate, timidă, nu mă mai descurc cu engleza, că n-am mai muncit de mult timp, că am stat copilaj și noi suntem aici, vă pregătim, aveți toată susținerea noastră, vă găsim un program care să fie ok pentru programul vostru de acasă și mai departe și la jumătate de oră, o oră sună și spun m-am răzgândit, nu mai vreau, soțul a spus că nu. Nu mă lasă soțul. Da. Și ce părere ai tu despre asta? Mamă, căsătorită, ai 2 copii, ce părere ai tu despre asta? Asta cu nu mă lasă soțul să fac ceva, orice, să-mi găsesc cuvintele să fiu și drăguță totodată. Nu punem bipuri, este un podcast educațional. Da. Mi se pare... Încearcă, știu că poți. Foarte urât. Mai pe scurt. Ce zic eu? Mereu m-am gândit. Stau acasă până la 19-20 de ani. Acolo, mama, tata îmi spune, n-ai voie să faci asta, n-ai voie să faci asta. Cât ești sub acoperișul meu, te căsătorești. Mă căsătoresc, plec. Crezi că ești fericită și ajunge soțul să spună nu.
ai voie, stai acasă. Da, nu. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu am un asemenea bărbat lângă mine. Soțul meu m-a susținut mereu în tot ceea ce am vrut să fac și eu pe el la fel. Ba, chiar de multe ori l-am împins de la spate. Cu reînscrierea la universitate. Da. Vorbeam cu soțul și Cătălina, dar spune și asta. Da. Nu. Ar trebui ca toate femeile să aibă lângă ele un bărbat, un soț care să le înțeleagă și să le susțină și cu atât mai mult dacă vor să aducă un ban în plus în casă, tu de ce să spui că nu? Nu, domne, stai acasă. Nu te las să muncești, că dacă se uită XY la tine... deja asta mi se pare prea mult. Ce faci tu cu diploma, că oricum ai copii, ai grijă de copii? Da. Totuși, dacă au fost așa la început, ne ducem pe altă parte, dar hai să continuăm. Dacă ei, la început, au fost foarte supportive, și-au susținut partenera, s-au susținut împreună, dar el, că există după naștere, în loc să se schimbe mamele, se schimbă tații. Da. S-au mai auzit cazuri. Da. Cum facem? Ce crezi că ar trebui să facă atât ei, cât și ele? Să revină la relația inițială. Pentru că tu ai o relație foarte bună cu soțul tău, ai zis că vă susțineți, ceea ce ar trebui este important. Când unul este jos, celălalt să încerce să se ridice și așa mai departe. Dar ce ar trebui să facă în situația asta? Atât ei cât și ele. Să comunice. Comunicarea. Pentru că nu te gândi că noi nu am trecut prin greutăți, să spun. Bine, n-am prea trecut, am avut doar o singură fază, să-i spun, dar am știut cum să comunicăm unul cu celălalt și nu există niciun fel de problemă. Să comunice, să vorbească, să-și spună mereu ce îi deranjează unul la celălalt. Și dacă ea comunică și el nu aude? Și el nu, lăsați-l să ducă, să ducă de unde a venit. Nu, dacă nici comunicare nu există în comunicare și tu îți expui problemele tale, îi le spui ce te deranjează, ce te doare și el merge tot pe a lui, nu știu ce ar mai putea fi făcut în cazul ăsta. E greu. Un asemenea bărbat lângă tine sau și femeie, că mai sunt cazuri. Depinde, da. E greu. Ziceai mai devreme că sunt mămici care sună și spun că nu mă mai lasă soțul, nu mă lasă soțul să mă înscriu. Nu înțeleg de unde vine tema asta. Adică tu, ca bărbat, ar trebui să fii mândru că soția ta vrea să, în primul rând, să aducă niște bani în plus în casă. Bani. Da. Vrea să evolueze. În tot timpul ăsta, ea se ocupă la fel de casă, de copii, de tine. Pentru că mă uit la mine. Nu sunt schimbată față de acum 2 ani când nu mergeam la facultate. Consider că sunt schimbată, dar în bine. Sunt mult mai organizată pentru că, având atâtea chestii pe cap de făcut mereu, te organizezi altfel. Și nu pot să înțeleg de ce nu ar fi de acord să-și lase femeile să evolueze. Chiar să evolueze, pentru că ai spune că poate sunt bărbați care spun că, păi da, ce cucitești pe tine diploma aia? Că ai și tu o vârstă, n-ai făcut facultatea până acum, o faci acum. Nu e chiar așa. În țara asta chiar te ajută să ai o diplomă și să nu lucrezi toată viața. Nu știu, dau un exemplu, nu vreau să bat în nimeni, Doamne ferește, nu ăsta mi-e scopul, să lucrez toată viața la packing. Și am cazuri în care spun că soțul le spune în felul următor. Tu să intri tu la universitate? Poți tu să treci? Nu ești în stare să treci admiterea. Acolo se dă o admitere, se duc oamenii deștepți. Ce să cauți tu acum? Da, nu e chiar... Nu trebuie să ai nu știu ce
doctorat terminat înainte ca să faci o universitate în UK. Nu e vorba de n-ai tu ce să cauți, nu te descurci. Dar ce încearcă ei să facă prin asta? Să le intimideze. Și să reducă încrederea. Da, să reducă încrederea de sine și să le manipuleze. Din păcate. Pentru că un bărbat cu o astfel de gândire, așa a fost mereu. Doamnelor și domnilor, 2 femei la podcast. Se bârfește. Bârfulița zilei. Da. La cafeluță. Nu știu, nici eu nu știu, ți-am zis și mai devreme de unde vine această problemă și cu siguranță vor să le țină acasă fără să evolueze și... Bun, și eu acum mă bazez pe ce citesc eu. Eu sunt pe toate grupurile de Facebook. Eu sunt acolo unde și am și 2 conturi de Facebook unde intrați, cu siguranță sunt membru și sunt pe toate grupurile de mămici. Și acolo ți-am zis, de acolo văd eu toate poveștile astea. Și ei nu le lasă astfel încât ele să nu evolueze, să nu-și dea seama că de fapt pot face ceva fără ei. Și atunci ei n-ar mai fi împreună. Da. Pentru că, să zic așa, te deștepți un pic. Când ieși din cochilia ta, vezi că uite că parcă e bine. Asta e că nu peste tot e la fel. Că mai vorbesc cu o colegă de clasă, mai vorbesc cu un coleg. Văd că colegul meu de clasă spune că gătește, își ajută soția. Colega mea de clasă îmi spune că eu n-aș fi fost aici dacă soțul meu nu m-ar fi împins de la spate și atunci cu siguranță ți se lărgesc orizonturile. Dar tu fiind mămică, de asta am vrut să abordăm subiectul ăsta. Dacă mi-ai văzut și tu ceva postări și să le spunem mamelor din UK că și voi puteți face asta. Puteți studia, puteți face absolut orice singure. Și cel mai important e că o să fiți independente. Da. Independența este cea mai importantă. Da. Cred că asta este unul dintre principalele lucruri pe care eu le știu din copilărie și asta mi s-a zis din copilărie. Suntem 3 surori. Mama noastră tot timpul a spus voi trebuie să fiți independente, niciodată nu trebuie să depindeți de un bărbat cum am făcut eu. Și același caz și la mine. Da, și asta ar trebui să facă toate femeile, dar sunt și cazuri. Dar niciodată nu este prea târziu pentru nimic. Și cel mai important este să lucrați cu voi și să aveți încredere în voi. Dacă ai încredere în tine, de acolo o să fie ușor. Bun, dar sunt cazuri și cazuri. Se poate întâmpla asta și unui bărbat și unei femei. Noi vorbim acum în general, ceea ce vedem noi pe grupuri și abordăm practic ceea ce se întâmplă în UK și cu mămicile din UK, pentru că avem o mămică din UK care studiază în UK, care a născut în UK. Face foarte multe. În UK. Totul se întâmplă în UK. Da. Că tot vorbim și am vorbit până acum de reticențele partenerilor și așa mai departe. Cu siguranță o să avem persoane care o să zică uite cum a venit la podcast, uite pe duduia asta și într-un podcast educațional. Dar trebuie să ne aducem aminte că suntem în Marea Britanie unde toată lumea este liberă. Nu știu dacă ai observat, dar tind să se îmbrace cât mai acoperit, Doamne să nu se vadă asta, să nu se vadă asta. Să nu zică soțul ceva. Soțul, da, în același timp să nu zică XY altceva, că până la urmă ești mamă, nu ai cum să umbli așa. Ce părere ai tu despre asta? Păi nu m-am îmbrăcat vreodată altfel doar pentru că mă gândeam, vai, dar ce o să spună lumea? Sau că nu m-a lăsat soțul. Sau că, vai, se uită X și Y și comentează. Nu, dacă am făcut-o la un moment dat, am avut stilul vestimentar schimbat, a fost din cauza faptului că aveam kilogramele în plus și nu mă simțeam bine cu mine și voiam să fiu cât mai acoperită.
Dar eu mereu am fost așa. Ăsta este stilul meu cu buricul pe afară, cum ar spune mama, e? Și nu trebuie să te complaci într-o situație că se uită lumea. Trebuie să fii tu. De ce crezi tu că este important ca femeile să aibă libertatea de a-și alege cum să se îmbrace? Pentru că ai menționat mai devreme că sunt cazuri în care nu mă lasă soțul să mă îmbrac așa, sau zice soțul. De ce crezi tu asta? Păi, trebuie să fii tu. De ce ai accepta ca cineva să-ți impună anumite reguli sau idei? Dar poate din respect față de soț, zic că mă îmbrac cum vrea el sau cum crede societatea că ar trebui să mă îmbrac. Societatea din astăzi îți consideră că ești mamă, soție, trebuie să te îmbraci mai acoperită. În România. Asta. În România, da. Aici nu. Dar de ce crezi că mulți, chiar dacă au 10-12 ani, de când locuiesc în Marea Britanie, nu și-au schimbat mentalitatea? Mă repet, că n-au evoluat. Dar sunt aici, de atâția ani. Da, dar au același job de atâția ani. Nu au făcut nimic pentru ei. Îți iasă din zona de confort. Exact. Da. Nu au ieșit din bula lor. Au rămas acolo și se complac ca și acei oameni pe care eu nu înțeleg. Eu n-am putut niciodată să stau la un job dacă nu mi-a plăcut. Doar că trebuie să stau. Trebuie să stau? De ce? Cine spune asta? Din frica de necunoscut. Da. Nu. Am și eu persoane, studenți, care mă sună, vor să se înscrie la universitate. Zic că, ok, am 12 ani, 13 ani, de când locuiesc în Marea Britanie, în Londra, nu am făcut nimic până acum. Am muncit doar cu români. Nu știu să vorbesc engleză, doamna Mihaela. Și vreau să fac ceva, să învăț. E timpul să învăț, să evoluez. Credeți că mă puteți ajuta să aplic la un curs, să mă accepte cu nivelul de engleză pe care l-am? Și de aici începem o întreagă aventură. Să învățăm, să facem ore de pregătire, să înscriem la universitate și să încercăm să-i susținem pe cât putem și noi, de altfel, că până la urmă nu suntem supereroi. Oferim o consultanță și un sprijin, nu facem mai minuni. multe. Mai oferim și ședințe de terapie, să știți, da. Am apeluri de 40-50 de minute. Dar, da, asta susțin, ce ai spus tu, că trebuie să iasă și ei din bula lor, din zona lor de confort și să experimenteze puțin. Te-aș întrerupe puțin. Dacă nu aș fi ieșit din bula mea de confort, nu aș fi fost astăzi aici și implicit la facultate. Pentru că am fost genul ăsta de persoană cu gândirea asta. Ok, dar eu nu vorbesc așa foarte bine engleză și mi-e teamă sau poate doar consider că nu vorbești. Asta este discursul pe care l-ai avut cu mine când am vorbit. Da. El se descurcă mai bine. Da, vezi? Dar a fost așa o chestie că, iar mă repet, m-ai împins de la spate, pentru că eu am vorbit cu tine pentru soțul meu și haide. Și soțul a fost acolo și a zis că Da? lasă Mihaela că mai ajut și eu înainte să plecăm. Da. Și am avut și un pic de ambiție. Am știut că nu sunt eu as în engleză, dar eu știu că asta o să mă ajute pe viitor să fiu. Și mereu am avut dintotdeauna și cu vorbitul în română un trac de vorbire. Dar să știi că asta m-a ajutat. Chiar m-a ajutat.
Mă bucur foarte mult că te-a ajutat și că te-a făcut, până la urmă, să ieși din cochilia ta, cum spui tu. Și ceea ce sunt astăzi. Da, și îți mulțumesc. Cu mare drag. Și că ești acum aici și evoluția chiar este remarcabilă, să fim sinceri. O să ai Higher National Diploma. Și că tot vorbim de universitate, să nu uităm. Care sunt planurile tale de viitor în legătură cu studiile? O să fie interesant ceea ce urmează. Spune-le și lor, că eu deja le știu. Da. Avem câteva luni în care facem planuri. Planuri peste planuri. Doresc și eu și soțul meu să ne mutăm, facem transferul, nu? Da. De la facultatea la care suntem acum la cea de sport și nutriție. Pentru că dacă tot a devenit o pasiune, de ce să nu și profităm de asta și mai departe să profesăm? Să faceți o meserie din asta. Da, foarte bine. Când am văzut că sunt atât de pasionați și tot timpul la sală. Iarăși, tu ai fost cu ideea. Ce să fac? Asta înseamnă, doamnelor și domnilor, un student advisor foarte bun. O să zic că da, uite, și-a adus-o pe pe asta aici să-i facă reclamă în direct. Ceea ce Da. dacă e podcastul meu, vă rog frumos. Am investit bani și timp. Glumim acum, să-ți înțeleagă, este o glumă. Dar da, văzându-i că chiar erau foarte implicați și nu doar cu sala, dar tot timpul mâncare sănătoasă. La caserolă. Umblăm cu caserolele după noi. Am mâncat la ore fixe. Îi vezi în parc, au caserolele după ei, cu orez, cu pui, copiii se joacă pe acolo, ei mănâncă. Exact, nu contează unde sunt, că sunt la muncă, că sunt nu știu unde, la ora 3 gustarea. Da, corect. Și când am văzut asta, am zis că ei acum, voi studiați turism, nu? Am zis că poate ar fi interesat să îmi studieze mai departe, decât să stea să plătească atât de multe cursuri pentru a deveni ceva mai departe în domeniu. Și am zis că asta i-ar ajuta. Noi când am ales facultatea la care suntem acum, turism și event management, a fost pentru că eu la momentul ăla mă ocupam cu decorațiuni de baloane. Da. Și am zis că cu siguranță o să mă ajute pe viitor. Și cu siguranță m-ar fi ajutat pe viitor dacă asta continuam pe drumul ăsta. Da. Între timp, schimbându-mi pasiunile, vreau să-mi schimb și universitatea. Bun, dar o să fie persoane care o să zică cum e posibil să te transferi și așa mai departe, dar vă asigur eu, e posibil, sunt foarte multe căi și cu siguranță din septembrie o să-i vedeți. Dacă vreți să-i urmăriți, Cătălina Zili-Potoc, o să vedeți story-uri de la universitate și ei studiind sport și nutriție. Da. Oricum, de câteva luni, cred că vorbim din ianuarie? Da. Din ianuarie, da. Și sunt foarte, foarte încântați. Și mai rar vezi persoane care zic, măi, dar stai puțin, am făcut 2 ani aici. De ce să ies din zona mea de confort, iar revenim acolo? Când mă simt bine, am profesori buni, aici facultate foarte bună, de ce vreau să mă schimb? Ok, nu știi ce te așteaptă mai departe. De ce vreau să mă schimb? Pentru că, iar mă repet, ne-am schimbat gândirea. Și dacă nu ieși un pic din zona de confort, nu ai cum să reușești. În orice domeniu, orice ai face. O spun asta din proprie experiență. Revenim puțin. Hai să revenim puțin, că de ce ai ales tu cursul? Că ai avut afacerea cu baloane. Da, să nu uiți. Acum o să vadă toată lumea. Noi o să ne schimbăm biroul cât de curând posibil și o să te anunț și vreau ca tu să te ocupi de evenimentul de deschidere și tot ce ține de asta. Pentru că am văzut încă se ocupă, nu la nivelul la care o făceai înainte, dar la evenimente mai mici tot am văzut că faci și realizezi. Este și asta o pasiune, dar sincer nu mai am Nu mai este pe primul loc. Nu mai este pe primul loc, da.
i-a luat altceva locul. Dar oricum este de înțeles că suntem oameni, prioritățile, pasiunile se schimbă. Și dacă nu cauți până găsești ce e al tău, nu ai cum altfel. Bun, asta înseamnă că trebuie să încerci foarte multe. Da. Și chiar dacă nu-ți merge, asta e, te ridici de la capăt. Venim vorba de încercări, schimbări. Știi că am încercat și eu să fiu student advisor, nu cu agenția ta, dar nu am simțit că e pentru mine sau poate nu am simțit sprijin. Poate. Consider că văzând la tine câtă susținere și informație oferi student advisorilor tăi și tot mediul ăsta în care lucrați, tot ce ține de social media, ador. Doar ea nu vrea să vină cu noi la bere, că ea e sănătoasă. Da. Toate TikTok-urile pe care le văd la studenții, la student advisorii voștri, e altceva, e altă energie. Poate că dacă atunci când am încercat eu era la fel echipa, cine știe, poate mă țineam. Bun, dar hai să vedem pe partea asta la altul, că nu toți am muncit în echipe bune, nici mie nu mi-a plăcut la un anumit job, dar munceam. Vedeam de treaba mea și munceam. Crezi că jobul în sine nu este pentru tine și că este greu? Da, nu este un job ușor. Nu toată lumea poate să-l facă. Și atâta timp cât nu ai susținerea echipei tale, mai ales fiind la început. Ok, e un job nou, n-ai mai fost până acum în asta, nu știi cu ce se mănâncă. Dacă echipa ta nu te susține, nu te ajută, nu-ți oferă informațiile necesare, nu ai cum să crești și să devii bun pe ceea ce faci. Îți trebuie răbdare, lucrezi cu omul. Da. Foarte multe caractere. Da. Nu știu dacă ți-am zis. Oare ți-am zis? Eu am început să muncesc acum mulți ani. Prima mea zi de muncă, am luat job-ul, m-au pus la calculator și mi-au zis muncești. Nici ei n-aveau training. Păi ce să muncesc? Da, nici ei n-aveau training. Da. Dar am stat acolo 3 ani jumate. Că am învățat pe parcurs ce trebuie să fac. Dar nici ei nu prea aveau idei și nu prea știau ce trebuie să facă. No. Eram și singura româncă din agenție, micuță, 19 ani. Vai. Sau 18. Bună întrebare. Dar jobul în sine, cred că, da, nu este pentru toată lumea, este dificil. Da. Dar tu ai lucrat mult în domeniu? Nu foarte mult, pentru că nu am reușit. Ți-ai ajuns din prima? Da, nu. Am înțeles cu ce se mănâncă din prima și am zis stop până aici. Nu este pentru mine. Da, într-adevăr este... Nu este ușor. Nu este ușor, dar nici greu. Nu este imposibil de făcut, asta e clar, și atâta timp cât te atrage, îți place ceea ce faci, totul devine mai ușor. Până la urmă ai spus și tu că da, nu este nici imposibil, dar trebuie să vrei. Trebuie să vrei. Cum ai fost și tu, de altfel, când ai început să faci sport? Dorința. Dacă ai avut dorința, uite unde ai ajuns acum și chiar este impresionant. Mulțumesc. Da. A fost cu puțină gelozie, sincer. Am achiziționat și eu planul respectiv. M-am ținut, cred că, vreo 2 săptămâni de el. Cu greu, că eu mănânc. Dar și eu mănânc. Mai deloc pe zi. Ok. Și când am văzut că trebuie să mănânc atâta mâncare, mi se făcea greață. Da. Asta e problema la mine. Dar m-am lăsat repede, să știi. Plus că eu muncesc până la, știi, Da, ai putea să vii aici cu caserola după tine frumos. Doamnă, când ajung la 10 și ceva acasă... Da, nu prea să mai vine caserola, nu mai... Lasă-o mai ușor cu munca. Da. Da? Da, o să las. Așa. Nu e asta o problemă.
peste 2-3 ani, 4 ani, mai termin tu și acum sportul și nutriția și eu tot aici o să fiu. Păi dacă eu m-aș lăsa de muncă, cui ai mai scrie tu? Ia să vedem. Tot mie, nu? Tot ție. Păi, așa sunt mulți studenți. Da. Am vorbit mult despre universitate, despre cursuri. Ce ai făcut tu cu banii de la Student Finance? Voi, 2 ani, 30.000, amândoi. Ați luat atât și în primul an, dacă nu mă înșel, nu? Da, tot atâta. Și ați luat și Childcare Grant? Asta nu mă aduc aminte. Măi, sincer, nu mai știu exact. Soțul meu e cel care verifică acolo mereu. Bine, nu vă gândiți că și banii tot la soț intră, ai mei. Nu, Doamne, fiecare cu carul lui. Ok, pe principiu că banii lui sunt banii casei, banii tăi sunt pentru alte activități. Da. Dă Cătălina comandă de la un brand anume, cu foarte multe pudre. Proteină, multă proteină. Zice ea că e proteină, e o pudră albă. Glumesc. Ce ați făcut cu banii de la Student Finance? Hai, lăsând gluma la o parte. Ce am făcut cu banii, cu finanțarea de la universitate? Păi, o bună parte i-am strâns, o altă parte, diferite investiții, nu aș vrea să dau detalii. Acum, lăsând toată gluma asta la o parte, finanțarea este, n-aș putea spune că nu este importantă, este importantă foarte pentru că te ajută foarte mult, dar pentru noi contează foarte mult diploma. Cea pe care o să o primim după acești 2 ani făcuți și la final cea mai importantă, cea pe care o să o primim de la sport și nutriție. Am înțeles că diploma pe care o să o primim după acești 2 ani este la fel de importantă pentru că altfel nu am fi putut face trecerea, nu? Înțeleg? Da, ar fi trebuit să începeți de la zero, nu v-ați fi încadrat la finanțare, da, sunt mai multe, mai multe situații. Dar acum transferul ăsta, ca să menționăm transferul ăsta, nu se poate face în orice caz, sunt anumite condiții. Liderul modulului trebuie să aprobe circumstanțele extenuante și așa mai departe. Dar nu se intră așa, mi-au diplomat dintr-o parte, în altă parte, că totuși se schimbă domeniul, sunt 2 domenii diferite. Da. Și sunt cazuri izolate în care poți face asta. Dar, da, educația e foarte importantă și cum ai subliniat și tu mai devreme faptul că dacă acum 2 ani nu te-ai fi înscris la universitate, probabil rămâneai și tu în acel mindset că nu poți face anumite lucruri, că nu știi engleză îndeajuns să te descurci și poate rămâneai tot acolo. Cu siguranță. Acum, făcând atât de multe lucruri, chiar stai și te gândești că te ajută foarte mult. Și doar cine nu vrea. Cine nu vrea, nu termină. Reușește. Da. Să trecem spre final. Aș zice eu că vorbim de mult timp. La montaj o să se taie foarte mult. Îmi pare rău. O să se taie foarte mult. Că aici a fost mai mult o bârfuliță decât un podcast. Hai că a fost și educativ. Da, și educativ. Hai să vedem spre final. Este vreo întrebare pe care ai fi vrut tu ca eu să ți-o adresez? Nu, cred. Nu? Bun. Cred că s-au atins cam toate subiectele din viața mea. Astea mai importante. Și alea mai puțin importante avem? Care nu pot fi spuse. Ok. Acum, la final, hai să transmiți ceva mamelor care, și nu numai, tuturor femeilor, care în momentul de față sunt în situația în care ai fost tu acum 2 ani. În care aveai total alte pasiuni, nu aveai încredere în tine. Ce le transmiți? Aveam total nicio pasiune, ca să zic.
transmit că trebuie să aveți încredere în voi. Și susținere. Trebuie cumva să vă ridicați și să faceți ceva pentru voi. Indiferent, aici nu vorbim neapărat de înscrieți-vă la facultate sau apucați-vă de sport. Da. Orice. Orice vă fac. Da, ce vă face Orice pe voi. Orice te face fericit. Ce îți dorești să faci? Ai o neplăcere. Ridică-te și nu ceva sta în pentru situații tine. neplăcute. Nu. Regret că am stat la momentul respectiv așa, dar merg și pe ideea că așa a fost să fie. Da, Vorba românului. Așa a fost să fie. Toate la timpul lor, mama. Da. Bun. Cătălina, îți mulțumim foarte mult că ne-ai acceptat invitația, că ai fost de acord să vii aici, să vorbim, să ne spui totul despre viața ta. Îți mulțumim și pentru că ne-ai ales pe noi de 2 ori, că ai rămas 2 ani la universitate și că acum îți dorești să continui. Eu vă urez tot succesul din lume, să terminați cu bine atât universitatea și să ajungeți acolo unde vă propuneți voi și unde v-ați propus. Și abia aștept să vă văd și poate în final, de ce nu, poate o să fii tu motivația mea. Să mă apuc și eu de sală și de un stil sănătos de viață. Îți mulțumesc frumos pentru invitație. Nu m-aș fi gândit acum ceva timp în urmă că o să ajung la masa asta. Și eu că o să avem masa asta. Da. Ce să zic? Mulțumesc și rămâneți aproape. Ne vedem peste 2 ani. Ne vedem peste 2 ani. Am ajuns la finalul celui de-al 3-lea episod al podcastului Agenției Concreted Education. Primul podcast făcut de către o agenție de recrutare studenți. Asta este spoiler alert, ca să nu ne trezim cu surprize pe viitor. Până data viitoare, nu uitați, Concreted Education este aici să vă ghideze către excelența educațională și totodată vă rugăm să ne dați like, share, subscribe. Ne-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare, vă pupăm. Eu am fost Mihaela Popica de la Concreted Education.